Da, mă, băiete, mă. Zici ceva? De ce ești spălat? De ce? Vorbește cu el. Mă băiete, mă zână zinei lor, zinei lor care face ca o cioară. Mai zici nimic? Mai zici ceva? Haide, zici ceva! Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Așa? Nu cu mâna, fără mână. Hai să vorbim. Zici